Bine, bine, dar de Bănică Junior ce ziceți? Sincer, mie nu-mi spune nimic. Du-te, fată, că ești cârcotașă. Tu la toți vezi câte ceva nasol. Uite, de exemplu, Robert ce are? Robert. Da, ar merge. Ar merge? Da. Mie dacă mi-ar spune, suși în pat, aș executa pe loc. Și ce nu face mie la Robert? E îngânfat, e violent și mai presus de toate, n-are simțul umorului. Că și mult simț al umorului îți trebuie sub plapă, mă, ce să zic? Bună, fetelor! Bună, Robert! Ce avem prima oară? Băi, elefantule! Da. Ia zi, treci așa fără să mă saluți? Nu. Ha! Executarea! Să trăiți, domnul Robert! Bun. Și pentru că... Lasă moale. Și fiindcă acum te-am avansat la rangul de majoretă, ia fă-mi un dans să mă bine dispui. Mă, Robert, că e de dimineață. Și ce, mă, ți-ai uitat fustița? Hai, executarea! Ta na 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 na. Auzi? Da, ce-ai cu el? De ce-l chinui? Uite-te un pic la el. Da, mă uit. În primul rând, umflatul ăsta are o minte perversă. Așa. Și în al doilea rând, numai ură zace în sufletul ăsta lui. E adevărat. Taci! Hai, în clasă. Simo, știi bancul cu șarpele și cu maimuța? Hai să-i lăsăm. Cine știe ce vrea să-i spună cu bancul ăsta Simonei? Ci că se duce șarpele la maimuță și zice: auzi, tu ești rudă cu litera S? Cred că era invers. Sau așa? Dar oricum ai fost drăguț că te-ai chinuit. Le-am adus! Vreau nouă, Marco, mișto. Ia dă-mi. Ce chef mișto! Păcat că n-a fost cu finalizat. Tipul ăsta care dansează pe o masă sunt eu? La ora aia nu prea mai erai tu. Noroc că a fost masa rezistentă. Și tipa? Cine-i tipa? Ce-i cu ea de gâtul meu? Îți uitase cularul acasă. Ce? Ce ai văzut? Băiatul e gelos. Nu, mă, nu. E, oricum Robert a plecat fără Simona de la petrecere. Deci nu-i nimic între ei. După cum văd eu, se înțeleg foarte bine. Dar mă rog, poate mi se pare. Băi, ce n-aș da să fiu în locul lui Robert acum? Se poate. Te locuim pe tine cu Robert în Photoshop. Ce? Uite, Băi, elefantule, să știi că tu ai ceva creier aici. eu mereu îți spun asta. Da, dar eu am mai mult. De ce să înlocuim pe Robert cu mine doar pentru amuzamentul nostru, când putem să o înlocuim pe Simona cu o urâtanie și să se distreze toți? Adică se compromitem imaginea de mascul feroce al lui Robert? Aha. I like it! I like it a lot! Acolo, așa. Da. Acolo, ia. Hai să fiu curios ce e. Ia, așa. E super, băi. Da, bă, da. Băi, infractor trebuia să ne facem. Ce vorbești, băi? George Clooney era mic copil în filmul la Ocean's Eleven. Asta e. Hai, ia-l și fugi că întârzi. Hai. A plecat. Da, bă, frate. Băi, s-a lipit. Ce? S-a lipit de caiet, mă. Ce s-a lipit? Nu mai poți să-l dezlipezi, nu vezi? Bă, dar de nimic nu ești în stare, mă. Du-te așa, parcă n-ai fi frate meu. Bă, nu ești în stare. Vezi tu dacă... Vezi? Ce ți-am zis? Lasă-mă. Ăsta e filmul. Îl facem bravo, băi, îți place planul meu, nu? Da. De uite, hai.
Salut! Salut. Bună ziua. Da, tu ce faci la ora asta acasă? Lucram ceva pe calculator. Sper că n-ați dat peste colecția de filme porno al Wacky. Nu, n-am eu treabă cu colecția lui. Programam niște ore. Ia stai. Ce căutați voi la ora asta acasă? Noi? De fapt el. De fapt eu. Am venit să iau niște cărți pe care le-am uitat aici, la voi. Băi, Wacky, lasă caietul acasă, te rog. Care e ăsta? Ăla, lasă. Ăsta e de geografie, am azi geografie. Da, avem geografie astăzi. Ce, vrei să iau 4 la geografie? Nu. Cum se ia 4 la Băi, geografie? lasă. Păi nu mai intră în bac. Da, hai că noi ne-am dus pe Wacky, afară. La revedere. Mă, stați, mă, nu plecați, băi! Mor, incredibil, mă. Au plecat? Incredibil. Ce ai, mă, ce s-a întâmplat? L-a luat. Ce a luat? Caietul cu buletinul l-au luat. Bă, tu ești nebun? Păi și de ce l-ai lăsat? Păi și ce vrei să-i fac? Extraordinar. Bă, Bă, din mă, toată dă încolo, casa. bă, vale, mă. Bă, acum o să vadă poza, o să vadă buletinul, numele, o să-și dea seama de făcătură. Gata, salut, totul e pierdut. Stai, Ce să stau? Mai avem o pot să- șansă. Ce șansă? are sportul azi. Și ce dacă are sportul? O să încerc să-l recuperez la ora de sport. Bă, degeaba îi recuperezi tu la ora de sport. Mie îmi trebuie buletinul acum, pentru că trebuie să mă duc cu el la Irina. Ce-i duc eu Irinei acum pentru contract? Spune-mi. Păi eu să-i zici că l-ai uitat acasă și îl duci mâine. Nu merge, mă. Ce, n-ai uitat niciodată buletinul acasă? Ba, da. Păi, Bă, ce zici? Asta e urâtă rău de tot. Mă, nu e urâtă. Oare? Are o guriță frumoasă. Ai face sex cu ea? Da, ce are? Da, de asta ce zici? Cu asta îi pun eu? Nici asta nu e rea. Bă, fii atent. Tu ești barometrul meu de urâțenie, da? Dacă tu ai pune cu o fată, înseamnă că nu-i de ajuns de urâtă pentru ceea ce ne trebuie nouă, da? Bună, Wacky! Ți-ai făcut temele la mate? Avem treabă, nu se vede? Da, aia ce zici? Ai urâtă, bă. Nu e, mă, nici aia. Atunci ce zici de un film sâmbătă, seară? Lasă-ne, nu vezi că ne plictisești? Bă, da, aia cu pistrui. Aia cu pistrui e urâtă rău. Wacky, ți-am găsit urâta. Băi, eu cu asta nu m-aș culca nici dacă mă plătești. Crezi tu? E perfectă. E 100% urâtă. E ok. Bun, acum să studiem poziția. Scoate poza. Trebuie să o țin în brațe, la fel cum o ținea Robert pe Simona. Exact. Și după aia o scoatem pe Simona și o băgăm pe câștigătoarea noastră în poză. Și dacă poți, să-i furi și un pupic. Ar fi perfect. Adică să mă sărute? Da, mă, da. Pentru că în poză nu o să te sărute pe tine, o să sărute pe Robert. Și o să-l fac de cacao. Hai, mă, terminăm. Merită, dar Dar ce? cum facem? Fii atent, închizi ochii și te gândești că o săruți pe Angelina Jolie. Sau pe Simona. Bravo, mă, asta e, Simona. Asta merge. Hai că mă duc. Ia stai așa. Cum o abordezi? Lasă pe mine situația. Da? Bună, Petronela. Îmi cer scuze pentru mai devreme. Am fost puțin ocupat. Nu-i nimic, mi-am dat seama. Știi, eu de mult vreau să te rog ceva. Da. Dacă vrei, aș vrea să fac o poză cu tine. Păsărica, colorat ca mine, gata! Bine. Cum stăm? Păi, cam așa. Și dacă vrei să ne și pupăm? Pe obraz. Wacky, cum pe obraz? Pe gură, cum am vorbit. Țugoaie buzele și gândește-te la ce am vorbit. Hai, da? Hai, curaj. Așa, porumbeilor, așa vă vreau. Așa, mai mult romantism, da, bravo. Irina, îmi pare foarte rău, am uitat buletinul acasă. Dar lasă că l-aduc mâine. Bă, adu geanta, bă! Băi, geanta, băi! Și m-a dat să te holbezi așa la mine. Mai bine alerga după el. Bună dimineața! Bună, Dana, ai venit. Da. Ai adus buletinul să facem contractul? Ce uit tu că sunt? Ce? Am uitat buletinul acasă. Era în geantă și geanta am uitat-o acasă. Nu-i nimic. Asta e, da. Mă, mălică, ce ești? Cum alergai după hoță, parcă era un cangur. Hop, hop, hop. Aoleu.
Eu cel puțin alergam pe când dumneavoastră... Un fi obraznic. Aveți dreptate, excelență. Ah, ce-a ajuns? În ce hal e țara asta? Unde te uiți? Nu mai hoți, draga mea, nu mai hoți. Ah, dacă aș fi eu primar, știi ce aș face în primul rând? Băduri? Hai, lasă visele, tată. Ce s-a întâmplat? Că m-a alergat după hoț, i-a furat geanta Danei, chiar în fața casei noastre. A alergat Anton după, dar nu l-au ținut picioarele. Cum de ți-au furat hoții geanta? Păi și tu nu spui nimic, stai așa, dar trebuie să anunțăm imediat poliția. Nu, lasă, nu aveam nimic de valoare în geanta aia, lasă, dă încolo. Adică să las hoții așa în libertate, dar nici nu se pune problema, Dana. Irina, crede-mă, ăștia când o să iasă de la Mititica, or să vrea să se răzbune și atunci mi-e foarte frică. Lasă încolo, dă încolo de geantă. Și buletinul? Buletinul, îmi fac altul, fac câte vreau, imediat, dă-l încolo de buletin. Da, chiar, ai și tu dreptate. Păi nu. Ce să vă pregătesc un ceiu cu o cafeluță? Dar stai, dragă, că poți să te ajut să-ți faci altul mai repede. Tată, sună-l tu pe ăla, pe sluga ta ăla de la poliție. Ăla, Matache, tâmpitul ăla. Matache e bun. Matache, eu l-am băgat la poliție, am Irina, dat-o Da, bine sună să vină mănânce. aici acum. Da. Irina, nu este nevoie, crede-mă. Chiar nu e nevoie. Alo, Matache? Am nevoie de tine urgent. Nu diseară. Acum. Diseară. Un pitu. Simona, hai să zic alt banc. Hai. Căci că un pescar prinde peștișor de aur și vrea să îndeplinească 3 dorințe. Prima! Cum era prima? Lasă, bancurile nu sunt specialitatea ta. Bancurile nu, dar basketul este. Așa că facem un basket după ore? Cu plăcere! Nu vorbeam cu tine. Vezi ce pățești dacă te bași ca musca în lapte? Bună ziua, copii! Bună ziua! Cum sunteți azi? V-ați pregătit pentru astăzi? Ce mănâncă toate de sunt una și una? Uite și pasta de uite. Ce bună s-a făcut! Lasă tu, profele, dar și fii atent ce faci aici, că dacă îmi strici poza, te-am ras. Nu sfătul probleme. Dacă m-ai enervat, Robert, o să fac de râs în tot liceul. Haideți să vedem cine nu are notă la mine. Da, Robert. De fapt, nu vreau să răspund eu. Matei Chivu vrea să răspundă. Este adevărat, Matei? Te salvez eu imediat. Gata, stai să trimi poza la calculatoare de celelalte. Păi, noi am avut de pregătit pentru azi... What? Auzi, dar ce e asta? Nu știu, nu înțeleg nimic! Și pe ai învățat să mergi la coș după ore? Te rog să mă crezi că habar n-am ce cu poza asta, Simona! Mai e și mincinos. Nu, nesimțit și mincinos. Auzi, nu vreau să te mai văd niciodată. Gata, liniște, o să ne ocupăm pauză. Să vedem cine pune poză pe net. Să rămână. Da, mersi că ai venit. Băi, m-ai băgat în belea. Eu ce fac acum cu polițistul ăsta, mă? Oh, stai așa, calmează-te și spune ce s-a întâmplat. Bă, tu să vii repede cu buletinul, că Predescu a chemat un polițist ca să-mi facă altul nou. Păi da, mă, dar eu n-am avut încă ora de sport. Și ce mă interesează, mă, pe mine că tu ai ora de sport? Fii atent, ori vii cu buletinul, ori să știi că am încurcat-o. Definitiv. Alo? Bună ziua! Bună ziua! S-a întâmplat ceva, domn profesor? Nu, ce să se întâmple? De fapt, da. Am și o problemă cu nepotul. Da? Pot ajuta cu ceva? Nu, o secundă. Ok. Ia spune-mă, ți-ai făcut temele? Ți-ai făcut temele? Dă să văd. Ia dă încoace. Dă încoace odată. Băi, de câte ori ți-am spus cât de importantă școala în educația unui tânăr, a? Ia să văd. La geografie ți-ai făcut temele? Da, normal. Ia să verific. Dar ce tot ai cu geografia asta? Ți-am mai spus. Uitați cum a scris-o, ți-ai scris-o cu picioarele, o mai scriu odată. Mă scuzați, atât am avut. O zi bună, la revedere! Să rămână ala. Bună ziua! Deci tu ești. Da. Nu e așa că arăt mai bine decât în poză? Bravo, Robert, baftă. Vezi ce-ai făcut? Acum tot liceu face mișto de mine. Eu să vorbești cu toți idioții care râd de mine și să le zici că poza era un fake. Pare rău, dar nu pot. Asta este singurul meu moment de celebritate. Știi ce se întâmpla cu mine înainte de poza asta? Nimic. Nu mă vedea
de nimeni, nici măcar nu vorbeau cu mine. Acum toți mă văd, îmi vorbesc. Până și profesorii au început să mă scoată la tablă. Și-ți place, nu? Celebritatea are și ea părțile ei rele. Dar dacă știam că ajung în brațele tale, mă machiam și-o puțin, mă aranjam. Cum? Nu tu ai făcut poza? Bine, atunci cine a făcut-o? Zi-mă că te bat! Nu, de fapt, eu nu dau în fete. Uite, hei, tata e milionar. Poți să-ți dau o sumă de bani și îmi zici cine a făcut poza aia. Asta pentru mine e ca un vis împlinit. Bine, atunci ce vrei de fapt? Păi, un vis împlinit poate fi înlocuit doar de un alt vis împlinit. Cum a putut să se urte cu asta? Fata, ești nebună? Robert chiar e cu Petronela? Eu nu mi-am dat seama. Băi, Simo, e un fake. Tu chiar nu vezi linia unde s-a lipit poza? Chiar crezi că e fake? Ce e aia fake? Uite-te în revistele de scandal. De exemplu, ăștia mâine poate să-l ia pe Bănică Junior și să-l lipească lângă Mihaela Rădulescu, când de fapt ăștia doi nici măcar nu s-au întâlnit. Da, ăsta chiar e fake. Ce e aia fake? Acum l-am cam certat degeaba, bietul băiat. Care certat? Că l-ai făcut nesimțit și mincinos. Eu zic totuși să duci să-i cer scuze că n-are nicio vină săracă. Băi, ce urmează? Engleză sau latină? Engleză. Mersi. Auzi, l-ai văzut cumva pe Robert? Da, e la vestiar. Vestiar? Dar ce să caute acum în vestiar? Robert! Robert? Deci nu pot să cred, nu, pe bune, nu. Simona, ceea ce e adevărat. Robert, dar nu-i frumos să mă las să aștept. Îți jur, vreau să-ți demonstrez că poza asta e un fake și că n-am sărutat-o niciodată. De fapt, n-am avut nicio treabă cu ea. Dana, hai odată, ce faci acolo? Nu mă răspunde, mă. Imediat! V-am adus un ceai de mentă, calmează. Mulțumesc, mă grăbesc. Da, Vă rog să-mi dați datele personale pentru a putea pleca. Am uitat zahărul. Imediat vin. Vai, mă răspunde odată, mă. Asta e. Pardon! Vali, ce faci, mă? Ce faci, mă? Unde te duci? Fug în lume, mă, tâmpitule, că m-ai lăsat baltă. Cine eu? Da. Ești nebun să mă duci buletinul, hai. De ce n-ai răspuns, mă, la telefon, a? Ce m-ai sunat tu pe mine? Da, te-am sunat 1000 de ori. Dar n-am auzit. Hai, du-te și rezolvă Stai, mă, problema. ușor. Hai că trebuie să mă ajut să sar pe geam înapoi. Eu? Da. Ești nebun. Hai, du-te, te descurci că ești fată mare. Hai, toate. Doamnă, ce facem? Moment. Dana! Dar cum ai ajuns afară? Păi, se terminase zahărul, Irina, și m-am dus să cumpăr. Păi, și eu de ce nu te-am văzut? Păi, erați aici, adânciți într-o discuție, nu știu ce, vă scorodeați pe aici. Și zahărul? Păi, să vedeți ce s-a întâmplat. Vreau să plătesc și când să plătesc, ce crezi să găsesc în buzunar? Buletinul! Atunci pe mine mă scuzați. Da. Transmiteți respectele mele domnului ambasador. Sigur. La revedere. La revedere. Acum putem semna în sfârșit contractul ăla. Bineînțeles! Tată! Ce strici, dragă, așa că doar nu sunt surd. E și surd și miop. Ai spus ceva, Antoane? Am spus că nu sunteți surd. Cum o să fiți? Hai, gata, terminați
cu discuția asta tâmpită. Tată! Da. Dana și-a găsit buletinul. Putem semna în sfârșit contractul. Ce contract? Lasă-l încolo de contract. Să mai dau niște bani la stat. Eu zic să o plătim la negru. Hai, e în avantajul lui, nu? Am făcut afacerea la negru. Oh. E bravo, mă. Băi, deci, Robert, e istorie pentru liceul ăsta. L-am făcut caput. Game over. Stai că nu mă las eu așa ușor. Nu mă las până noi public toate pozele pe site-urile liceelor. Bravo! Ce fac, fetele? Opa. Păi, hopa! Hai, stați liniștiți că nu vă bat. Nu? Nu, m-am gândit să fac și eu o mică glumă. Da? De început... Hai, ia pupați-vă! Noi doi? Da, hai! Dude, no. Hai până nu mă supăr! Pupă! Nu pot. Hai, poți. Imaginează-ți că e Angelina Jolie. Și tu? Eu pe Simona. Hai, țugoaie buzele, cum te-am învățat. Hai, țugoaie!